Criminalul de astăzi este văzut atât de periculos încât până în ziua de astăzi, timp de 44 de ani, este ținut într-o cușcă de sticlă sub pământ. Dar oare chiar este atât de periculos să fie ținut în așa fel? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Cazul de astăzi, Doamne ferește, vă propun să lăsați mâncarea aia deoparte, opriți-vă din făcut curățenie, din făcut unghii, din machiat, nu se merită. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună și spor la treabă. Intrăm direct în pâine. Robert Maudsley s-a născut pe 26 iunie 1953 și copilăria lui a fost atât de teribilă încât mie nu vine să cred că există oameni de genul, și când zic oameni de genul mă refer la părinții săi. Inițial erau 6 frați și până la vârsta de 6 luni a locuit cu părinții săi, dar erau atât de oribili și îl neglijau atât de tare încât a ajuns să fie luat în plasament, să fie băgat în orfelinat împreună cu cei 5 frați. La acest orfelinat poate credeți că a adus o viață destul de rea, dar nu, era practic acest orfelinat catolic și a fost crescut de măicuțe până la vârsta de 9 ani, iar când a împlinit 9 ani, părinții lui s-au decis să ia toți cei 6 copii înapoi acasă. Nu știu cum au reușit, dar li s-a dat voie și Robert împreună cu ceilalți 5 s-au întors înapoi acasă, iar părinții lui groaznici, la fel ca înainte, dacă nu mai rău, și problema este că atunci când a fost adus înapoi acasă, mai erau alți 6 frați în casă, adică erau 12 copii în total, 14 membri ai familiei care locuiau în această casă de 3 camere și toți cei 12 trebuiau să stea într-o singură cameră. Casa era extrem de murdară din cap până în picioare și tatălui, numele lui era George. George al nostru îi punea să facă tot felul de lucruri, dar să facă curățenie de la vârste foarte mici. Îi trimitea la furat și dacă cumva erau prinși că furau, veneau pedepsiți. Nu pentru că furau, pentru că tatăl lor îi punea să fure, efectiv, dacă erau prinși, îi bătea că de ce au fost prinși. Iar dintre toți cei 12, Robert a primit cea mai rea bătaie, cea mai rea neglijență, cel mai rău abuz, pentru că la un moment dat, timp de 6 luni de zile, a fost obligat să stea încuiat într-o cameră și de 4-5 ori pe zi tatălui venea în acea cameră, nu să socializeze cu el sau să-i dea mâncare, pur și simplu să-l bată și să-l agreseze. Așa că de la o vârstă foarte fragedă, Robert al nostru a început să urască pe Fast forward, un an după ce a fost adus înapoi la părinții săi acasă, tatălui s-a decis să-l trimită înapoi la orfelinat, doar pe Robert. Atât. Îl ura cel mai mult pe copilul ăsta, nu înțelegem de ce. Și după ce a fost trimis de acasă, George, da, tatălui Robert, le-a spus celorlalți că Robert a murit și că de-aia nu mai e acasă. Dar de fapt el a fost trimis înapoi în plasament și de data asta nu a fost trimis înapoi la același orfelinat unde a dus o viață destul de ok. Pur și simplu a fost trimis la acest orfelinat unde a fost atât de grav încât la vârsta de 16 ani a fugit de acolo și s-a dus direct în Londra. Am uitat să vă zic că el s-a născut în Liverpool, UK. Din Liverpool s-a dus până în Londra, s-a gândit, măi, sigur o să găsesc un loc de muncă, o să duc o viață destul de ok, este capitala Angliei, suntem ok. Ajunge în Londra și ce să vedeți, nu reușește să-și găsească absolut nimic de muncă, începe să locuiască pe străzi și să abuzeze de diferite substanțe. A început să fure foarte mult, dar vă dați seama că nu putea să câștige destui bani din furat, așa că a trebuit să recurgă la alte joburi, cum ar fi să fie escortă sau domn de companie. Cam asta a fost adolescența lui și bineînțeles că a ajuns să intre în depresie și să audă diferite voci în capul lui, așa că timp de următorii 4 ani de zile, pe lângă faptul că locuia pe străzi, că era sub influența substanțelor 24 din 7, a ajuns să fie băgat în diferite spitale psihiatrice și să încerce să-și ia viața de nenumărate ori. Acolo el le-a spus doctorilor de foarte multe ori că aceste voci din cap îi spun că trebuie să-și omoare părinții pentru ceea ce i-au făcut. Dar nimeni nu l-a băgat de seamă, țin să vă reamintesc că ăștia sunt anii 1970. Bolile mentale nu erau așa o mare prioritate pentru doctori, așa că pur și simplu l-au internat, au încercat să-l trateze, i-au dat medicamente, după l-au lăsat să plece. Și a fost internat de nenumărate ori, dar totuși nimeni nu a încercat să îl ajute ca să scape de aceste voci din cap. Trecem mai departe, 1974, Robert al nostru are 20 de ani și unul din clienții săi fideli era un bărbat pe nume John Farrell, care avea 30 de ani. Și la un dat, în una din zile, Robert trebuia să meargă la John acasă ca să-i ofere aceste favoruri. Problema este că în această zi, da, pe lângă faptul că Robert era sub influența substanțelor, ajunge înăuntr un apartament, încep să se dezbrace, da, se pună în pat și de nicăieri John se ridică, se duce la un dulap, deschide sertarul și scoate această mână de poze. Erau 10 de poze și le arată lui Robert. Și John e ceva de genul, uite, îți place? Vrei să știți ce era în aceste poze? Extrem de mulți minori, da, sub 18 ani, sub 10 ani, dacă stăm să ne gândim mai bine, care erau puși în diferite ipostaze indecente și în multe din aceste poze John era și el acolo.
John a sperat că Robert are aceleași fantezii ca și el și l-a și întrebat dacă vrea să recreeze unele din aceste poze ca să se satisfacă pe ele. Nu pot, nu, cum? De ce, cum? Și vă dați seama că în capul lui Robert efectiv a intrat într-o psihoză, nu înțelegea ce se întâmplă și efectiv când s-a uitat la John, l-a văzut pe tatăl său. Așa că s-a ridicat repede din pat, a văzut o funie pe jos care cu funia aia aveau să întrețină ei niște relații, a luat această funie, i-a legat-o în jurul gâtului și a strâns de ea până l-a lăsat inconștient, după care l-a luat și l-a dat cu capul de podea până i-a spart capul, s-a dus în bucătărie, a luat un cuțit, l-a înjunghiat de nenumărate ori ca să se asigure că acest om nu supraviețuiește. Gândiți-vă că în tot acest timp avea multe voci în cap care îi spuneau că ceea ce face este foarte bine, dar după ce l-a văzut pe acest om pe jos, a realizat că a omorât un om, este o crimă până la urmă, este ceva ilegal, așa că s-a ridicat, a ieșit pe ușă, s-a dus direct la secția de poliție și s-a predat. La secția de poliție le-a spus autorităților că el de fapt a vrut să salveze lumea de un alt pedofil și că nu regretă absolut nimic din ceea ce a făcut, este chiar mândru, așa că bineînțeles că a fost arestat și urma să fie un proces, dar până la proces, oamenii mei au descoperit că el suferea de aceste boli mentale, că el a fost agresat de când era mic și că a trecut prin toate aceste lucruri și că a mai fost internat înainte la diferite spitale psihiatrice, așa că în loc să fie trimis la închisoare, l-au trimis la această instituție de boli mentale de maximă securitate. O să-i zicem pe parcursul acestui videoclip azil de nebuni, pentru că așa îi se zicea, azil de nebuni și mai exact azilul de nebuni Broadmoor din UK, care este cel mai faimos azil, unde cei mai periculoși criminali au fost internați și au fost ținuți acolo închiși. Și poate sunteți sub impresia că Robert nu a dus o viață prea ok acolo, dar primii 3 ani de zile chiar au fost ok. A primit tratament, a primit tot ce avea nevoie, era chiar ok, putea să socializeze cu oamenii, dar încă avea aceste voci în cap. Încă voia să își ucidă proprii părinți pentru ceea ce au făcut. În ăștia 3 ani de zile, Robert al nostru chiar și-a făcut și un prieten pe nume David. Și David al nostru împărtășea cam aceleași gândiri cu Robert, iar în 1977 la acest azil de nebuni este închis nimeni altul decât un mare pe nume Alan Francis. O să-i zicem Francis, ok? Francis intră la acest azil și bineînțeles că Robert este cu ochii pe el. Efectiv, aceste voci din capul lui au început să, nu știu, să fie cât mai gălăgioase, așa că Robert a trebuit să-și facă un plan. Efectiv, voia să scape de Francis cu vârf și îndesat. Se duce la prietenul lui David și spune: David, am un plan. Trebuie să scăpăm de Francis, fără nicio discuție. Efectiv, trebuie să scăpăm de el, n-are nicio șansă, nu poate să stea aici, mai ales în aceeași încăpere cu mine. Așa că înainte să-și pună planul în aplicare, s-a dus la cantină, de unde a luat o lingură de plastic. Nu aveau cuțite acolo, nu aveau tacămuri de fier, pur și simplu a luat această lingură de plastic și a rupt-o în așa fel încât să facă un fel de cuțit de plastic. Și deși este de plastic, cu toții suntem conștienți că dacă înjunghi pe cineva cu el, există foarte mari șanse ca să-l lași inconștient sau chiar să-l omori. Așa că în februarie, într-o dimineață, când Robert s-a decis să-și pună planul în aplicare, l-a luat pe prietenul lui David și a venit cu acest plan măreț ca să îl ia pe Francis într-o cameră care era un fel de cabină de probă, nu știu, changing room, așa se spunea, unde se pot schimba deținuții și au un fel de gemuleț la ușă unde asistentele medicale să poată să stea afară sau gărzile ca să poată să-i privească, pentru că la acest azil de nebuni, oamenii mei nu puteau să stea singuri. Nu aveau deloc intimitate, trebuia să fie cineva în permanență cu ei, pentru că erau oameni bolnavi mental. Așa că zis și făcut, l-au luat pe Francis în această cămăruță, au baricadat ușa, oamenii mei încă puteau să se uite pe geam, au baricadat ușa, l-au trântit pe Francis pe jos și l-au legat de mâini și de picioare cu aceste nu știu cum se numesc, filmul acela de la casete, știți? Nu știu dacă sunteți prea tineri de pe generația asta, nu prea cred că aveți cum să știți, erau casetele alea, nu știu de ce mă explic, vă arăt o poză și gata. L-au legat de mâini și de picioare, după care au început să-l bată cu pumnii și cu picioarele, să ia această lingură, care era de fapt un cuțit în punctul ăsta, și să-l înjunghe pe tot corpul. Știu că durează până să reușești să omori pe cineva cu această lingură, dar și-au dat toată silința. Vreți să știți cât au reușit să stea baricadați în acea cameră? 9 ore. 9 ore, timp în care oamenii mei de după ușă se uitau prin geam să vadă ce se întâmplă. 9 ore în care Francis al nostru a fost înjunghiat de nenumărate ori, dat cu capul de pereți, de podea, legat, strâns de gât și efectiv urla până nu mai putea, iar după 9 ore acest urlat s-a oprit. David cu Robert se uită la el, îl ridică de jos în sus ca să îl arate la oameni pe geam, după care îl lasă pe jos, se scutură, dau această baricadă la o parte, da, deschid ușa
și ies afară. Nu știu, mie mi se pare efectiv această poveste e reală, pentru că cum stau oamenii mei acolo 9 ore, vorbim despre o cameră, nu e o ușă de fier, nu e o celulă, nu este încuiată cu lacăte. Efectiv au pus niște dulapuri la ușa aia și oamenii n-au putut să intre înăuntru. Nu, refuz să cred că 9 ore n-au reușit să-l scoată de acolo. Bineînțeles că David și Robert sunt arestați și în momentul în care asistentele intră înăuntru să-l vadă pe Francis, să vadă dacă poate să-l salveze cumva, realizează că în jurul lui sunt bucăți de craniu pe jos, efectiv bucăți de craniu și aparent bucăți din creier lipseau. Bucăți din creier lipseau. De negăsit. Vreți să știți unde erau? Vă zic imediat. Practic, lingura a fost băgată în urechea lui Francis și s-a speculat că Robert a mâncat bucăți din creierul lui și dacă stați să-l căutați pe internet, găsiți că porecla lui Robert este de fapt The Brain Eater, adică mâncătorul de creieri. Sau spoons, adică lingurile. O să aibă mai mult sens mai încolo, pentru că nu a fost ultima lui victimă, din păcate. Și faza este că sunt foarte multe speculații în jurul acestei acuzații că i-a mâncat din creier. Există o mare posibilitate ca pur și simplu oamenii mei să fi văzut lingura lângă și să fi văzut craniul spart și efectiv să fi început cu speculațiile și automat publicul și reporterii au dus-o la un extrem ca să atragă cât mai multă atenție, dar ce este sigur 100% dovedit este că l-au omorât într-un mod brutal. Și da, pentru că această crimă a fost atât de oribilă, oamenii mei s-au decis că Robert poate să treacă printr-un proces, ar trebui să primească o sentință. Nu contează că pentru ultimii 3 ani el a fost instituționalizat la acest azil de nebuni, care voce în cap că nu e prima dată când a trecut prin așa ceva, dar el merită să treacă printr-un proces și ce să vedeți, a fost găsit vinovat și el și David și au primit amândoi închisoare pe viață. Și această închisoare este o închisoare de maximă securitate din Londra, Wakefield se numește, dar porecla ei este Vila Monștrilor. De la câți oameni, de la câți criminali, de la câți se află acolo. Voi vedeți unde bat cu treaba asta? Bineînțeles că vocile lui nu s-au oprit și gândiți-vă că el, când a trecut prin acest proces, a zis că nu îi pare rău de absolut nimic, nu regretă că a făcut lucrul ăsta și ar face-o încă de 100 de ori pentru că el trebuie să se răzbune și el vrea să salveze lumea de efectiv acești pedofili și că are încă vocile astea în cap și că el trebuie să-și omoare părinții. Și oamenii mei erau ceva genul, da mă, băgați-l în închisoare, ce poate să se întâmple? Nu îl băgăm înapoi la azil, Doamne ferește, n-are nevoie de tratament. Nu, n-are. Ne ducem în 1978, Robert deja stă de 1 an de zile în această închisoare, are vârsta de 25 de ani și se trezește într-o dimineață, iar vocile din capul lui au spus că tu astăzi trebuie să omori 7 prizonieri, dar trebuie să fie 7 prizonieri care au comis crime legate de viol. Nu conta în punctul ăsta dacă era legat de copii sau nu, pur și simplu el voia să scape lumea de viol sau pedofil. Din nou, ia o lingură de plastic din cantină. Eu cred că oamenii ăștia ar trebui să țină lingurile departe de Robert. Ia o lingură din cantină, o rupe, o face într-un fel de cuțitaș și pleacă la vânătoare. Era dimineață și s-a decis să găsească prizonieri pe care să-i ademenească în celula sa și efectiv să facă ce are de făcut. Dar ce să vedeți, el are un fel de reputație acolo, cum că s-a decis să omoare alți criminali, așa că toată lumea îl evita, nimeni nu a fost de acord să se întoarcă înapoi în celula sa, până când a dat de unul din prizonieri care de fapt îi era prieten și acest prizonier nici măcar nu a comis vreo crimă de genul. El a comis o crimă, da, și a omorât fosta soție, dar nu a fost găsit vinovat pentru viol sau nu știu, pentru dar în momentul ăla nu mai conta, pentru că nimeni nu vrea să întoarcă înapoi cu celula sa, dar acest om, numele lui era Selny, a fost de acord să întoarcă cu el. Așa că imediat cum a ajuns în celulă, l-a înjunghiat, l-a strâns de gât și cât timp îl strângea de gât, l-a dat cu capul de podea, până l-a lăsat fără suflare, după care l-a băgat sub pat, s-a spălat și a ieșit frumos din celulă căutând următoarea victimă. Și ce să vedeți, nu găsea pe absolut nimeni care să întoarcă cu el în celulă. Nimeni, totul lumea refuza. Așa că s-a enervat și mai tare și s-a gândit, măi, nu trebuie neapărat să omor în celula mea, haide să caut altă celulă. Și s-a plimbat până a dat de altă celulă în care dormea un bărbat de 56 de ani. Numele lui era William și William a fost încarcerat pentru că era Așa că în timp ce dormea, Robert l-a atacat, a început să-l înjunghe și exact același lucru. L-a strâns de gât, l-a dat cu capul de pereți și l-a lăsat acolo. După care a ieșit din celulă, s-a dus la unul din gărzi, i-a dat acest cuțit în mână și i-a spus: vezi că diseară ai mai puțin prizonieri de numărat. Bineînțeles că a trebuit să treacă printr-un alt proces și la proces din nou a spus că nu îi pare rău de absolut nimic. A făcut-o cu zâmbetul pe buze, ar mai face-o de 1000 de ori, s-a gândit la părinții lui tot timpul ăsta și a mai ținut să le menționeze
menționeze că dacă atunci când a fost internat pentru prima dată într-un spital psihiatric și le-a spus oamenilor care voce în cap care îi spun că trebuie să-și omoare părinții, dacă îl lăsau să-și omoare părinții, nu ar fi făcut toate lucrurile astea. Își omora părinții și atât și cam asta era scopul în viață, dar nu, pentru că nu a putut să se întoarcă înapoi să-și omoare, efectiv a început să salveze lumea de alți criminali. Și am și eu o întrebare așa, nu știu, ca o întrebare, o curiozitate să spunem. De ce nu a auzit nimeni cum Robert al nostru a luat și a omorât 2 prizonieri? Pentru că sunt foarte sigură că nu a fost prea silențios să înjunghi pe cineva și să-l dai cu capul de toți pereții. Eu una cred că l-au lăsat. S-au gândit, oamenii ăștia au făcut niște crime teribile, lăsați-l să ne mai scape de oameni. Că, ne consumă banii, taxele oamenilor, lăsați. Robert a primit închisoare pe viață încă de 2 ori. El deja știa că o să fie acolo pentru tot restul vieții lui și nu avea nicio șansă, doar că de data asta a fost băgat în solidaritate. Dacă nu știți ce este solidaritatea, când m-ați mai întrebat, este practic când ești pus în această cămăruță, nu ai voie să interacționezi cu nimeni și, din câte știu eu, acum depinde de închisoare, te lasă să ieși afară din celulă o oră sau 2 pe zi ca să poți, nu știu, să iei o gură de aer liber, niște vitamina D de la soare, dar nu ai voie să interacționezi cu niciun alt prizonier, pentru că ești un pericol. A stat în această cameră de solidaritate pentru 5 ani de zile, până în anul 1983, când oamenii mei s-au decis să facă un reportaj despre el, da? Au venit la el în celulă, au arătat condițiile în care trăiește, efectiv i-au făcut un interviu și toate cele și s-a ajuns la public. Iar publicul a înnebunit când a aflat că acest prizonier, da, acest criminal care a comis aceste crime teribile, stă în solidaritate și atât. Ar trebui să fie pedepsit mult mai mult, așa că închisoarea, da, guvernul, statul, whatever, au fost presați de către public să-l pedepsească și mai tare de atât. Așa că s-au decis să construiască o cameră special pentru Robert, în care să stea. Această cameră, haideți să vă explic cum era. În primul rând a fost construită sub pământ. Nu vă gândiți că era fix în pământ, sub pământ, efectiv la subsol. Au mai făcut o groapă, să spunem așa, un fel de beci sub subsol, nu știu cum să vă explic, unde au construit o cameră de 4 metri jumate pe 5 metri jumătate de sticlă. Și știu că zic sticlă, toată lumea ce sticlă. Dacă veți căuta pe internet, el este ținut într-un glass cage, dar practic nu este sticlă, este acel plastic foarte gros care nu se sparge. Se numește Perspex plastic. Și dacă vă întrebați de ce o cameră de sticlă este mai nașpa decât o cameră, nu știu, făcută din beton, este pentru că în punctul ăsta Robert al nostru nu are deloc intimitate. Este văzut 24/7. În loc de pat avea această bucată de beton și deasupra acestei bucăți de beton era o saltea atât de subțirică ca să poată să doarmă pe ea și atât. Atât era această cameră. Și probabil dacă ați văzut Silence of the Lambs, Hannibal Lecter, da, personajul principal, este inspirat, sau cel puțin o bună parte din acest personaj este inspirat după Robert Maudsley al nostru. Și dacă vă întrebați care e partea mai exactă, e bine când Hannibal Lecter a fost băgat în închisoare în această cameră de sticlă. Pe lângă treaba asta, ca să ajungi la această cameră cușcă, să spunem așa, trebuie să treci prin 17 uși încuiate cu lacăte. El a stat acolo 23 de ore pe zi, avea voie să iasă o singură oră pe zi ca să poată să iasă la aer liber, da, să se uite la soare, dar nu avea voie să interacționeze cu absolut nimeni și de fiecare dată când ieșea afară era escortat de 6 gărzi diferite. Atât de periculos îl vedeau. Pentru următorii 44 de ani a fost ținut în această cușcă. A fost scos la un moment dat pentru 3 ani de zile ca să fie băgat în acest spital psihiatric ca să poată să primească tratament, dar oamenii mei s-au gândit, 3 ani de zile o leacă cam mult, hai să-l băgăm înapoi. La un moment dat a fost transferat la o altă pușcărie, nu pentru mai mult de 1 an de zile și acolo a fost ținut în solidaritate, dar după a fost băgat înapoi și în afară de ăștia 4 ani de zile a fost ținut în continuu în această cușcă, nu avea pic de intimitate. A făcut diferite apeluri ca să poată să fie scos de acolo, să fie băgat, nu știu, într-o solidaritate normală, dar toate aceste apeluri au fost refuzate. În 2000 a făcut un alt apel unde să poată interacționa cu alți oameni, dar a fost refuzat, așa că le-a cerut măcar să poată să aibă un animal de companie, mai exact un papagal, cu promisiunea că nu o să-l mănânce. Da, și această cerere a fost refuzată și până la urmă a făcut o cerere ca să poată să se omoare și mai exact cu această pastilă de cianură, efectiv să se otrăvească singur și această cerere a fost refuzată. Cererea lui a sunat așa: autoritățile mă văd ca o problemă și soluția lor a fost să mă pună în solidaritate și să arunce cheia, să mă îngroape de viu într-un sicriu de sticlă și să mă lase aici ca o legumă. Sunt într-o stare de depresie majoră. Până la urmă, din anul 2000 până în 2024, adică până în ziua de astăzi, pentru că da, încă este în viață și încă se află în această cușcă, i-au adus un televizor, i-au adus un
PlayStation, nu mai este atât de... Bine, este încă izolat, dar măcar nu mai este atât de plictisit, să spunem așa, și a reluat legătura cu frații săi. Și faza este că, gândiți-vă că frații lui erau sub impresia că Robert este mort. La vârsta de 10 ani a fost trimis înapoi la orfelinat și tatăl lui i-a mințit pe restul că Robert a murit. Și când au aflat că este în viață, s-au dus să-l viziteze și are dreptul să-și viziteze frații, să-și viziteze nepoții. Din câte am înțeles, este un nepot de-al lui care îl vizitează destul de des și își trimit scrisori, iar acest nepot a și ieșit în public să vorbească despre cum este Robert acolo. În ziua de astăzi, el are vârsta de 70 de ani și, sinceră să fiu, nu știu dacă să vă dau opinia mea, că am văzut că foarte mulți ați fost foarte supărați că eu îmi dau opinia, ok? Nu mai dau opinia, gata, nu mai dau opinia. Dar totuși, nu cred că merită să stea acolo. Îmi pare rău, nu cred că merită să stea acolo. De ce? Adică, bine, înțeleg de ce, Doamne ferește, înțeleg de ce, dar, efectiv, omul ăsta are nevoie de tratament. Trebuie să fie închis pentru că, pe bună purtare, el trebuie să stea închis, dar este un pericol pentru public, dar are nevoie de tratament. Și da, cam atât a fost acest caz. M-a rupt. Deci, am văzut comentariile, m-am uitat la diferite documentare și la diferite videoclipuri de pe YouTube și am văzut foarte multe comentarii cum că asta este prima dată când mie îmi pare rău de criminal și nu de victime. Eu nu știu ce să zic, știți ceva, chiar vreau să vă aud părerea în comentarii. Sunt tare curioasă ce părere aveți la acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea frumoasă. Mi-a zis cineva la un moment dat că eu știu absolut toate cazurile de pe lumea asta pentru că sunt foarte pasionată, dar mă uit la tine pentru că îmi place foarte tare cum povestești. Mulțumesc frumos, te iubesc din suflet, mulțumesc. Atât a fost acest caz, nu? Mai aveam eu ceva de adăugat? Nu. Mulțumesc membrilor acestui canal care mă susțin și în felul ăsta, să știți că vă apreciez din suflet. Acolo aveți videoclipurile în avans și alte story time-uri din viața mea personală. Acum le postez puțin mai răruți pentru că am o licență de data anul ăsta și mă doare efectiv capul. 12.000 de cuvinte, vă rog frumos. Scrieți-mi voi și eu postez mai des. Nu glumesc. Mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch, unde intrăm săptămânal, cel puțin așa sper, și vorbim despre cazuri românești. Vă anunț la mine pe Instagram când intrăm. Mai avem un alt canal de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acolo postăm tot felul de chestii despre criminali și diferite travel vlogs și chestii interesante pe care le facem noi din viața noastră, sau cel puțin noi credem că sunt interesante. Atât. Eu am fost Ceci și până trauma viitoare, stay safe. Boris, ai ceva de adăugat la adresa acestui caz? Da, n-am meritat să stai în solidaritate, scoateți-l afară! Boris a zis nu eu, eu n-am opinie.